Cristian Pop de la Expert Detailing, salonul de frumusețe pentru mașina ta, și în acest film vă voi arăta cum foliile de securitate cresc spectaculos rezistența la spargere a geamurilor auto, cum aceste folii vă protejează mașina și bunurile din ea, dar mai ales vă protejează sănătatea voastră și a copiilor. Spre sfârșitul acestui film v-am pregătit o surpriză deosebită, nu o ratați! În plus, veți afla de ce trebuie să știți toate acestea. Dar mai înainte, ce nu puteți obține vizionând acest film. Nu veți putea achiziționa nimic. Acest film nu vă va vinde nimic. Acest film vă va arăta și vă va învăța ce este folia aceasta, care este istoria ei, ce face pentru noi și cum se fac jaful la stop și furtul în parcare. Spre sfârșit, vom vedea o demonstrație care ne va face să înțelegem cum acționează folia de securitate. Este o demonstrație cu totul și cu totul spectaculoasă pe care o veți povesti prietenilor și cunoștințelor. Iar în final, veți învăța cum să nu ajungeți în situația prietenului meu din Constanța, care a mărturisit că până acum 3 săptămâni nu m-aș fi gândit la folie, și veți afla povestea lui, ce l-a determinat să schimbe alarma și să opteze pentru folii de securitate. Și în ultimul rând, surpriza anunțată. Acum, de ce vă trebuie să știți toate acestea? Statisticile arată că în 87% dintre spargerile de mașini, infractorii sparg pur și simplu geamul cu ceaul la îndemână. Modul de operare este lovește, ia și fugi, astfel încât în mai puțin de 2 secunde mașina a fost jefuită. Adesea, pasagerii, dacă se află în mașină, nici nu au timp să reacționeze, fiind luați prin surprindere și de cele mai multe ori sunt prea șocați de spargerea geamului. Violențele de orice fel șochează și te pot pune în imposibilitatea de a acționa sau reacționa în orice fel pe moment. Toate foliile solare aplicate la centrele noastre oferă un anumit grad de protecție contra infractorilor, în sensul că scad vizibilitatea din exterior și împiedică spargerea cu ușurință a geamului. Un geam fără folie se sparge și cade la prima lovitură. Există însă și folii special concepute pentru a proteja împotriva spargerii geamului. Acestea sunt incolore, sunt mai groase decât cele solare și rezistă mult mai bine la șocuri. Ce se poate întâmpla dacă nu vei vedea acest film? Vei păți ca unii dintre clienții mei. Nu vei ști de unde poate apărea pericolul și în ce constă el, iar atunci când apare, nu vei ști ce ai de făcut. Vei fi lipsit de control, la voia întâmplării și la mâna infractorilor sau a neprietenilor. Nu vei ști ce poți face pentru a pune capăt acestui coșmar. Vei fi neliniștit și vei trăi dezorientat și în nesiguranță. Vei avea sentimentul că nu-ți poți proteja familia la nevoie și că îți pui mereu copiii în pericol pentru că nu ai altă alegere sau pentru că toți cunoscuții tăi fac la fel. Neștiind cum să ai grijă de investiția care este mașina ta, îți vei bate joc de proprii bani, aruncându-i pe fereastră. Dimpotrivă, cei care vor vedea acest film, asemeni vouă, se vor afla la polul opus. La sfârșitul acestui film, nu pierde demonstrația din final care face toți banii, vei ști ce îți trebuie și ce să cauți pentru mașina ta. Îți vei câștiga liniștea sufletească și vei căpăta un plus de securitate pentru tine și pasagerii tăi, pentru familie și mai ales, dar cel mai important, siguranța pentru sănătatea copiilor tăi. Nu în ultimul rând, ai băgat o grămadă de bani în mașina ta, iar acum vei ști cum să-ți protejezi investiția în cel mai inteligent și mai eficient mod posibil. Înainte de a vorbi despre ce este această folie, dați-mi voie să vă întreb, în mod confidențial. Știați că aveți deja folie montată pe mașina voastră, oricare ar fi ea? Geamul laminat este un tip de geam securizat care, în caz de spargere, reține la un loc toate cioburile. În cazul spargerii, cioburile sunt reținute împreună de un strat intermediar, de obicei din polivinil butyral, un material plastic, mai simplu spus, aplicat între straturile, foile de geam, care sunt de obicei 2, dar pot fi și mai multe. Stratul intermediar ține foile de geam atașate, lipite chiar, și când acesta este spart, iar rezistența sporită previne spargerea geamului în cioburi mari și ascuțite. Aplicațiile tipice pentru geamul laminat sunt parbrizul automobilelor și plafoanele de sticlă. Deci, toate parbrizele sunt făcute din 2 foi de geam care au la mijloc o folie de plastic. Dacă sunt atât de bune, de ce nu aveți toate geamurile mașinii laminate? Din economie, se poate face ceva în sensul ăsta? Desigur.
atâta doar că nu se pune stratul de poliester între două foi de geam, tip sandwich, ci se întinde folia pe interiorul geamurilor. Când geamul obișnuit, netratat, se sparge, acesta se rupe în așchi ascuțite, ca niște lame și ca niște furturi de gheață tăioși. De aceea, geamul obișnuit este deosebit de periculos când se sparge în vecinătatea oamenilor. Drept urmare, s-au inventat geamurile securit. Acestea sunt tratate prin călire, în cuptoare speciale. Geamul securit, cu care sunt echipate lateralele tuturor mașinilor, este mai rezistent la spargere ca geamul obișnuit, iar când se sparge, se transformă într-o ploaie de pietriri, cele din sticlă. Acestea nu mai sunt niște lame tăioase, dar pot deveni niște proiectile periculoase. Întrebare concurs. Cine și când a inventat foliile de securitate și sau de protecție solară? Hei, asta este o chestiune care încă se mai dezbate. Unii susțin că 3M ar fi inventat aceste folii în același timp cu foliile de protecție solară, folosind tehnologii compatibile. Alții, cum ar fi Sidrave, producător de folii din Letonia, susțin că foliile ar fi fost inventate de ruși în cadrul programului lor de cucerire a spațiului prin 1961-62. Expert Detailing colaborează cu producătorul din Letonia, importând folii sub marca Samurai, dar, atenție, nu susține niciuna dintre părți, evident. Și în sfârșit, alții susțin că foliile ar fi fost inventate de către NASA în cadrul programului spațial de aselenizare și aveau ca scop inițial să protejeze naveta de la radiațiile UV din spațiu, ceea ce fac toate foliile la ora actuală. Însăși reprezentanții 3M nu susțin că ei ar fi inventat foliile, dar că au cumpărat patentul pentru ele în 1966, dată care este recunoscută în lumea aplicatorilor ca moment de apariție a foliilor pentru utilizare largă comercială. Ceea ce este însă o realitate este aceea că în 1966 3M avea deja patentată tehnologia proprie de producere a foliei de poliuretan, propria tehnologie de sputerizare a metalelor și propriul adeziv, folosit și în alte aplicații speciale ca post-it-ul sau hârtia abrazivă. Expert Detailing este și aplicator autorizat și distribuitor pentru foliile 3M. Aceste informații pot părea caleidoscopice și în exces, dar ele sunt interesante pentru că ne arată, spre exemplu, de ce folia de securitate este atât de puțin cunoscută, totuși, iar unii dintre noi nu am mai auzit până acum despre ea, deși probabil cu toții aveam sentimentul că trebuie să existe ceva de genul ăsta. Ei bine, foliile astea nu au apărut până acum câteva zeci de ani. Apoi, e interesant să știm că avem de a face cu o tehnologie creată în cadrul unui program spațial, indiferent de detaliile legate de adevăratul inventator, fie URSS, fie SUA. Mai mult, vedem că alăturarea foliilor de securitate cu cele solare este una firească, s-au născut împreună, deși aparent, declarativ, fac lucruri diferite. Una sporește rezistența la spargerea geamului, în timp ce cealaltă reduce căldura solară. Ei, istoria e bună.